Luna plină din 23 aprilie 2024 în Scorpion aduce cu ea o energie puternică de schimbare. Vom începe prin a examina cum te afectează această lună plină în funcție de semnul tău zodiacal și apoi o să explorăm mai în detaliu semnificațiile și implicațiile generale ale acestei configurații cerești. Vom analiza cum interacționează planetele și cum se reflectă aceste interacțiuni în viața noastră cotidiană. În final, ne vom concentra asupra modului în care această energie a schimbării adusă de luna plină în Scorpion poate influența parcursul nostru în viitor și cum putem folosi această perioadă pentru a ne alinia cu scopurile și aspirațiile noastre. Ar fi bine să nu renunți la a doua parte a acestui material. Prin înțelegerea conjuncturii astrologice generale, poți obține o perspectivă mai completă și mai profundă asupra modului în care poți folosi cu succes această perioadă de transformare și evoluție personală. Să începem! Hai să vedem cum te poate influența luna plină în Scorpion în funcție de zodia ta. Berbec. Pentru tine, această lună plină aduce lumină asupra resurselor neexploatate și a unor noi modalități de a-ți satisface spiritul aventuros. Este momentul să fii curajos și să te bucuri de tot ceea ce viața are de oferit. Nu te ascunde în umbră, ci strălucește în lumină. Taur. Această lună plină aduce un impuls de deschidere emoțională și introspecție în viața ta sentimentală. Este un moment potrivit să-ți exprimi sentimentele în profunzime și să fii sincer în relațiile tale. Gemeni, tu, mai mult decât oricine, ai nevoie de o pauză bine meritată. Luna plină te invită să încetinești ritmul și să te retragi în liniște pentru o vreme. Chiar dacă te simți puțin neliniștit să fii singur, timpul petrecut în solitudine îți va aduce beneficii pe toate planurile. Rac. Este important să te concentrezi pe propriile tale nevoi și să te asiguri că îți acorzi timpul și spațiul necesar pentru a te simți bine și echilibrat. Indiferent dacă este vorba despre o escapadă de o zi sau orice altă pauză mică, este momentul să te relaxezi și să te îngrijești. Leu. Familia sau viața ta de acasă îți ocupă gândurile în această perioadă. Este normal să vrei să fii acolo pentru cei dragi, dar asigură-te că nu te epuizezi sau nu te neglijezi în acest proces. Amintește-ți că trebuie să ai grijă și de tine pentru a putea avea grijă de ceilalți. Fecioară. Pentru tine, luna plină în Scorpion aduce un apel la introspecție și autodescoperire. Este un moment potrivit pentru a învăța să faci distincția între anxietate și intuiție și să-ți asculți vocea interioară cu încredere. Încrederea în tine te va ajuta să faci alegeri înțelepte și să abordezi cu încredere situațiile dificile și incerte. Balanță. Pentru tine, luna plină în Scorpion poate aduce o conștientizare profundă a relațiilor tale. Poate fi momentul să evaluezi anumite dinamici relaționale și să te eliberezi de relațiile sau situațiile care nu îți mai servesc bine. Este timpul să te conectezi mai profund cu nevoile și dorințele tale autentice. Scorpion. Luna plină e în semnul tău și îți aduce o energie intensă și profundă. Este un moment potrivit pentru a-ți examina emoțiile și pentru a-ți elibera temerile și blocajele interioare. Este un moment bun să te eliberezi de trecut pentru a face loc unui nou început. Săgetător. Această lună plină poate aduce o dorință puternică de aventură și expansiune pentru tine. Poți simți nevoia să ieși din zona ta de confort și să explorezi noi orizonturi. Este momentul să îți urmezi pasiunile și să te lași ghidat de curajul tău interior în căutarea a ceva mai bun. Capricorn. Pentru tine, luna plină în Scorpion poate aduce o conștientizare a valorilor tale și a adevăratelor tale priorități în viață. Poate fi momentul să îți reevaluezi obiectivele și să te concentrezi asupra ceea ce este cu adevărat important pentru tine. Este timpul să construiești o fundație solidă pentru viitorul tău. Vărsător. Această lună plină poate aduce o energie revoluționară și inovatoare pentru tine. Poți simți nevoia să te eliberezi de constrângerile și limitările vechi și să îți urmezi propriul drum. Este momentul să aduci schimbări radicale în viața ta și să te deschizi către noi posibilități și perspective. Pești.
Pentru tine, luna plină în Scorpion poate aduce o conștientizare profundă a aspectelor ascunse și subtile ale vieții tale interioare. Poți simți nevoia să te conectezi mai profund cu intuiția ta și să explorezi laturile mai puțin evidente ale realității. Este timpul să te lași ghidat de sentimentele tale și să-ți urmezi inima în căutarea adevărului și a înțelegerii mai profunde. Și acum, hai să înțelegem tabloul cosmic al acestei luni pline. Pe data de 23 aprilie 2024, soarele strălucește în Taur și luna veghează în Scorpion și energiile lor vor fi puternic influențate de Pluto, planetă a morții și renașterii, care se află în Vărsător în acest an. Pluto este portalul de eliberare a tensiunii dintre soare în Taur și lună în Scorpion și ne oferă cheia, anume schimbarea radicală. Pluto în Vărsător joacă un rol major în timpul lunii pline în Scorpion. Așteaptă-te să simți un conflict între dorința ta de succes în lume și securitate materială versus chemarea de a trăi un stil de viață mai autentic și mai emoțional. Pluto în Vărsător ne ajută să examinăm percepțiile și credințele false care nu se bazează pe realitate. Temerile adesea izvorăsc din iluziile noastre, împiedicându-ne să ne atingem întregul potențial. Această lună plină oferă oportunitatea de a demonta aceste miraje și de a ne apropia de adevăr. Luna plină în Scorpion este unul dintre cele mai importante momente ale lunii, iar dacă doriți să vă conectați cu potențialul energetic pe care îl deține, pentru a vă atinge obiectivele, trebuie să acționați cu pasiune și tenacitate. Această lună plină este favorabilă pentru transformarea oricărui aspect al vieții pe care doriți să-l schimbați. Deoarece soarele este în semnul Taurului, aveți o abordare practică și productivă. În timpul acestei luni pline, mai avem o aliniere cosmică rară, anume conjuncția Jupiter-Uranus. La fiecare 14 ani, planeta norocului se leagă de planeta libertății radicale pentru a ne ajuta să depășim barierele și să descoperim teritorii neexplorate încă. Te revolți împotriva sistemelor, situațiilor și relațiilor care nu aduc ceva bun în viața ta. Pe măsură ce Jupiter se aliniază cu Uranus, poate să apară un nou tip de transformare a sufletului. Este timpul să te deschizi pentru schimbare. Luna plină în Scorpion eliberează un vulcan de emoții, deci pregătiți-vă pentru o perioadă intensă. De asemenea, această lună plină va fi exact la o lună după eclipsa lunară din martie, ceea ce ar putea să ducă la apariția unor implicații karmice în această perioadă. Luna în astrologie este lumea noastră interioară, lumea noastră intuitivă și lumea noastră emoțională. Deoarece se află în Scorpion, semn de apă, este un moment mai puțin despre rațional și logic și mai mult despre sentimente și permisivitate. Există inteligență în emoțiile noastre și o cunoaștere interioară profundă prin intermediul intuiției. Este o lună plină care ne invită să renunțăm la încercările de control, la forțare și la multe alte moduri în care ne luptăm împotriva noastră și, în schimb, să ne îndreptăm direct către noi înșine. Întrebările pe care ni le punem sunt: la ce am întors spatele, de ce anume am fugit, la cine sau la ce ne-a fost frică să privim direct. Avem o invitație către regăsire și ar fi bine să o onorăm. Ne oferă oportunitatea de a începe să ne îndreptăm către acceptare, regăsindu-ne pe noi înșine. Transformarea ne aduce întotdeauna mai aproape de noi și sosește exact atunci când suntem pregătiți pentru ea, dar trebuie să conștientizăm că avem nevoie de schimbare și să acționăm în acest sens. Sub această lună plină, suntem împinși să ne confruntăm cu temerile noastre profunde și să ne eliberăm de iluziile false care ne-au ținut pe loc. Pluto în Vărsător este jucătorul cheie, ajutându-ne să demolăm barierele și să descoperim adevăruri ascunse despre noi înșine. Este un moment potrivit pentru a ne asigura că ne aliniem cu adevărata noastră natură și că suntem pe drumul către o viață autentică și plină de sens. Cu această lună plină, avem încă o dată ocazia să spunem: aleg ceva nou. Dacă acest material ți s-a părut interesant, te rog să îi acorzi un like.
Pentru acces simplu la conținut similar, te poți abona la acest canal de YouTube și prin activarea clopoțelului vei fi notificat de fiecare dată când un material nou este publicat.